Astăzi vreau să vorbim puțin despre frica de dentist. Pentru mulți dintre noi, simplu sunet al acelor instrumente stomatologice îți declanșează o stare de panică și această frică de dentist nu este doar un disconfort, este o barieră care ne poate afecta foarte grav sănătatea. De unde vine această frică? De cele mai multe ori această frică nu este neapărat despre dinți, despre dentist, despre durere, este un mecanism de protecție stocat în subconștient. Poate că ați experimentat traume în copilărie și o experiență dureroasă din copilărie, de mers la dentist, în care ați simțit o durere sau o frică foarte mare, poate să înghețe acea emoție de frică în corp. Astfel încât și acum, la 50 de ani, în momentul în care te gândești că, vai, simt o durere la măsea și am nevoie să merg la dentist, deja tu asociezi instantaneu mersul la dentist cu acea durere și zici, lasă, că nu mă doare chiar atât de rău, mai pot să amân. Senzația de vulnerabilitate, pentru că poziția aceea de a sta ușor întins pe spate sau poate chiar mai mult întins pe spate, depinde după caz, și invadarea spațiului personal creează un sentiment de pierdere a controlului. Poate fi o frică de durere sau de ace, pot fi programe ancestrale de supraviețuire care îți interpretează orice înțepătură ca pe un pericol vital. Pot fi diverse povestiri colective, pot fi moșteniri de la părinți sau din mituri, de pe la prieteni, de pe la cunoscuți, despre diverse vizite la dentist care au fost de-a dreptul horror. Și atunci cum se manifestă? Se amână vizitele până când durerea devine insuportabilă, ai transpirații, palpitații, ai o stare ca de leșină în sala de așteptare și simți nevoia obsesivă de a controla fiecare mișcare a medicului. Și prin Theta Healing putem să transformăm această frică, pentru că în loc să lupți cu frica, explorăm de ce este ea acolo și cum o putem elibera prin accesarea undelor cerebrale Theta. Putem să facem o săpare astfel încât să identificăm momentul exact în care subconștientul tău a decis că dentistul este un dușman. Este o teamă de durere sau este o teamă de a fi neputincios? Putem să schimbăm convingerile și să înlocuim programe de genul sunt în pericol dacă nu dețin controlul, cu sunt în siguranță să primesc îngrijire și să am încredere. Putem să descărcăm o serie de sentimente și să învățăm celulele corpului cum se simte atunci când ești în siguranță, cum să treacă printr-o procedură medicală fără să trebuiască să-și activeze această stare de luptă sau fugi. Putem să eliberăm energia blocată în amintirile vechi, astfel încât să nu mai avem această influență a trecutului în prezent. Și prin Theta Healing, corpul va deveni mai receptiv la anestezie, care prinde mai bine atunci când ești relaxat. Vindecarea post-intervenție va fi mai rapidă și în același timp tu ca și pacient vei căpăta o stare de siguranță emoțională. Prin urmare, această frică de dentist nu este altceva decât o barieră mentală care poate fi dizolvată și lucrând la nivel subconștient putem să transformăm această traumă în încredere și să ne asigurăm că grija pentru sănătatea noastră până la urmă devine o experiență plăcută, ușoară, firească, naturală. Și dacă ai și tu această frică de dentist, și nu numai, te poți programa pentru o sesiune 1 la 1 de Theta Healing, trimițând un e-mail la adresa de mai jos, ascultă-sufletul@gmail.com, în care să menționezi data și ora la care vrei să te programezi și ai disponibile toate informațiile pe ecran. Și de asemenea le voi adăuga și în descrierea acestui video. Și mai multe detalii găsești pe site-ul www.ascultăsufletul.ro în secțiunea Cum te pot ajuta, ședințe de Theta Healing 1 la 1.
Așa că dacă îți dorești să lucrăm împreună, te aștept cu drag să te programezi.